Uitați aici, am primit astăzi comanda de la Farnell. Au venit prin fan curier. Uitați aici, deci numai partea asta de sus e desfăcută. Acum să încerc să-l desfac și eu de aici, din spate. Așa. Să văd ce mi-au venit. Așa, să văd cum au ajuns. Deci aici se pare că mai este încă o cutie. De fapt, sunt mai multe cutii. Așa. Aici e prima cutie. Așa. Aici mai este încă o altă cutie. Și aici încă o altă cutie. Așa, deci aici trebuie să fie stația de aer cald. Aici trebuie să fie osciloscopul. Uitați aici. Și aici e generatorul de semnal. Deci acum am să desfac cutia asta cu osciloscopul. Așa. Uitați aici. Deci cutia nu a fost umblată înăuntru. Așa, deci am tăiat marginile. Acum tai și marginea asta. Acum să desfac. Uitați, cam așa arată un unboxing la un osciloscop. Uitați, deci am întâmpinat direct hârtia asta. Așa. Numai să văd cum iese cutia asta la altă, că văd că e leacă cam ciudat. Uitați, niște vată din asta antifonică. Și aici mai este o cutie. Și cred că aici sunt sondele și restul. Și acum, uitați aici osciloscopul, deci numai vată din asta antifonică. Și uitați și aparatul în sine. Așa. Deci cam așa vine împachetat. O să scot din fungă, dar văd funga mai are un sigiliu pe aici. Așa. Nu știu ce îl ține, cred că ține gumele astea de cauciuc. Are aici niște gume de cauciuc. Așa. Cam așa arată. Are un ventilator înăuntru. Suprafața arată cam așa. Dați ca să-l fac comparații cu un laptop, ca să vedeți și voi.
Cam așa vine comparativ. Văd că aici scrie 2,5 giga sample, pe site-ul lor scria 1,25. Așadar este modelul pe care l-am comandat. De pornit nu pornește, deci nu are acumulator. Așa, acum am să iau următoarea cutie. Acum am să încep cu generatorul de frecvență, deci am să desfac cutia asta. Văd că nu are niciun sigiliu, niciun scoci, nimic. Așa. Asta se desface mai ușor. Așa, aici este o cutie tot așa cu accesorii. Am să o pun lângă cutia asta la altă cu accesorii. Așa să le pun eu deoparte. Și aici este generatorul de semnal. Că generatorul ăsta de semnal e mai greu decât osciloscopul. Nu știu de ce e mai greu. Așa, e băgat într-o folie din asta. Dați așa. Cam așa arată. Și generatorul, uitați aici. Așa. Am să-l pun lângă ăsta la alt. Nu prea are așa multe butoane. Uitați, conexiunile LAN pentru calculator, mare aici niște ieșiri, intrări, alimentare. Și are mânerul ăsta aici. Dacă îi dau să-l pornesc, deci nici ăsta nu are acumulator. Și acum îi trece la următorul. Acum am să încep cu stația de aer cald. Deci uitați și voi, sigilat tot. Așa. Așa. Aici e deja rupt. Uitați, venit cu instrucțiuni, frumos. Așa, ia să vedem ce în instrucțiunile astea. Aici sunt niște semnături, o hârtie completată, văd că așa am să le pun deoparte. Acum să văd cum au venit. Uitați așa. Deci mărișoară cutia asta, uitați dacă la comparație cu mâna. Și aici este suplanta. Așa. Uitați și voi cum arată suplanta. Am să-l scot din cutie. Așa. În legătură cu suplanta asta trebuiască să mă obișnuiesc cu mirosul de plastic. Așa. Uitați furtunul cât e de lung. Dar și accesorile vine cu una singură. Deci cam asta e tot. Acum am să trec la probe. Deci aici sunt accesoarele de la generatorul de semnal. Deci uitați aici, cablu de date. Așa, astea conectorii care se pot utiliza, pot să conectez de la osciloscop la generator. Așa.
Aici sunt cablurile de alimentare. Așa. Aici un CD-ul. Și mai este caracteristicile tot. Uitați aici ce am primit. Deci aici sunt sondele, uitați și voi am primit astea două sonde în cutie. Așa, cablu de alimentare, doar ăsta. Și aici datele tehnice. Aici am mai luat și un stabilizator de tensiune. Uitați aici, de 900 de W. El scrie 1500 VA, dar are 900 W. Și îți dau garanția deoparte. Și aici altă cărticică. Uitați aici, are și display pe el, care arată. Chiar am să fac o comparație între pe osciloscop cu stabilizatorul ăsta, să văd dacă apar ceva parazit sau ăsta pe leacă cam greuț, așa. Ăsta l-am cumpărat de la alt magazin. Deci cam așa arată setup-ul ăsta de electronică. Deci osciloscopul, generatorul de semnal și stația de aer cald, stabilizatorul de tensiune. Așa, am și LED-cunul ăsta aici care l-am mai de mult. Și acum am să fac o probă, am să vă arăt și vouă cum dezlipește stația asta de aer cald. Deci, uitați aici cum pornește. Așa. Aici are meniul. Uitați aici, am să încerc să dezlipesc integratul ăsta de aici și niște tranzistori. Așa, deci pe stație am butonul ăsta care se pornește. Așa. Am să încerc să dezlipesc, dar am să dau camera mai aproape. Așa. Uitați aici. Și ăsta e, dacă nu s-ar mai mișca și ăsta tare bine ar fi. Plecam să mai ridic puțin temperatura. Așa, am dus-o la 450. Uitați, așa, am reușit să îl dezlipesc. Acum doar ce am pus temperatură mai mare. Uitați aici cum arată dezlipitura. Așa. Acum am să trec la un tranzistor. Deci acum am să dezlipesc un tranzistor din asta. Trebuie să dau fluxul de aer mai mic. Până la urmă am reușit să-l dezlipesc. Am setat ventilatorul la 45% și temperatura la 500. Uitați aici. L-am dezlipit fără să deteriorez cablajul. Deci cam ăsta-i. Deci cam asta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut. Și da. Deci în următoarele videoclipuri am să fac teste pe amplificatoare, am să folosesc funcțiile de la osciloscop, de la generatorul de semnal, armonicile, sinusoida, așa, stația de aer cald când am nevoie. Am conectat astea pentru că vreau să îl pot conecta direct la RCA. Uitați port de RCA. Uitați numai ce ușor intră. Așa. Aici intră o leacă mai greu.
Deci, da, cam asta e videoclipul.